ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea, Elena Cuisine. Astăzi vom pregăti ouă umplute în sos de iaurt. O rețetă foarte simplă și foarte delicioasă. Ingredientele pentru această rețetă sunt 8 ouă, 100 de grame de iaurt grecesc, un avocado, arbagic verde, roșii, mărar, pătrunjel, castravete, o conservă de ton, 2 ouă pentru maioneză, muștar, ulei, piper și sare. Într-o cratiță am să pun ouăle la fiert. Le voi acoperi cu apă rece. Când apa va începe să fiarbă, am să le mai las la fiert pentru încă 7 minute. Cât timp ouăle va sta la fiert, vom face și maioneza. Am să separ ouăle, albușul de gălbenuș. La maioneză folosim doar gălbenușul. Peste gălbenușuri am să pun și un praf de sare, muștarul și cu un mixer am să încep să mixez maioneza. Treptat am să pun și ulei și am să mixez din nou. Am terminat și maioneza. Uitați cât de frumos arată maioneza. Uitați ce textură frumoasă are. Am să luați departe până la momentul folosirii. Între timp am să pisez și avocado. Am să pun puțină zeamă de la lămâie. Și cu o furculiță am să pisez avocado. Ouăle au fiert, după ce au fiert am pus apă rece peste ele, le-am lăsat să se răcească, după care le-am decojit. Am sărit peste această procedură deoarece consider că toată lumea știe să decojească niște ouă. Am să tai ouăle pe jumătate. Uitați cât de bine arată gălbenușul, deci nu este foarte mult fiert. Dacă este foarte mult fiert, știți că rămâne acea verzeală pe margine. Așa trebuie să arate un ou bine fiert. Am să pun gălbenușul într-un alt bol. Și la fel am să continui până am să termin toate ouăle. Într-un bol am să pun gălbenușurile de ou, sarea, piperul. Am să le sfărâm puțin cu o furculiță. Am să pun și avocado. Amestec foarte bine și avocado cu gălbenușurile de ou. Am să pun și maioneză. Din conținutul de maioneză împărțiți în două părți egale, deoarece o să avem nevoie și la sosul de iaurt. Am să pun și jumătate din conserva de pește. Puteți să folosiți după gust. Preparăm sosul de iaurt. Voi pune iaurtul, sarea. Voi amesteca totul cu untel. Treptat am să pun și maioneză.
Și avem și sosul de iaurt pregătit. Îl lăsăm deoparte și ne ocupăm să umplem ouăle. Pentru a umple ouăle am să folosesc un poș. La capăt am pus un dui înstelat. Vom umple ouăle. Și ca să avem un platou frumos, haideți să-l și ornăm. Aici am un castravete pe care am să-l tai pe jumătate. Am să las o parte deoparte. Și vom tăia 4 felii foarte subțiri, dar nu până jos. Colțul de aici nu trebuie până jos. Îndepărtăm marginile, iar cele două din mijloc le introducem înăuntru, aici. Presăm puțin și avem deja o formă. Aici am un platou pe care am să pun o lingură de sos în mijloc. Așezăm feliile de castraveți. În mijloc trebuie să lăsăm loc pentru această roșioară. În mijloc am să mai pun puțin sos. Am să introduc și roșia. Iar acum, de jur împrejur, am să pun sosul. Haideți să așezăm și ouăle. Ouăle am să le pun cu umplutura în jos. Haideți să ornăm și cu puțin mărar. Pe margine punem frunze de pătrunjel. Am să toc și puțin arbagic. Am să presar și puțin arbagic. Dragii mei, ia uitați și finalul, uitați cât de bine arată. Noi sperăm din suflet să vă placă această rețetă, cu speranța că și dumneavoastră o veți încerca. Noi vă mulțumim că ne urmăriți și dacă vă plac rețetele noastre, vă rugăm să vă abonați pe canalul nostru de YouTube, Elena Cuisine. Până la următoarea rețetă, să ne auzim cu bine!